Salut, eu sunt David și bine ați venit la un nou vlog. N-am mai făcut vlog de câteva luni. Tot mă întreabă lumea când mai postez, când mai alea. Și uite acum am început să fac un vlog de plictiseală. Din păcate n-am fost la școală, fiindcă a zis doamna dacă particip la muzică și am zis că particip la muzică. Am ales Alex Velea și na, în mai o să mă duc la Plopeni pe scenă și o să filmeze doamna și după ce am cântat o să postez și o să vedeți cum cânt minim 2 și na, o să postez pe YouTube cum am cântat. Am făcut antrenamente, am tras și de gantele, am făcut și cu gantele și na, am mai slăbit. Am mai slăbit nițel, rezultatul final am mai slăbit. Înainte am avut mai multe kilograme decât acum. Am 75 de kilograme de chile și na, nu știu ce să mai zic. Na, am slăbit. Am avut dietă, adică dietă, am avut regim. Bine, regim, dietă tot aia e. Și nici nu mai știu ce să mai zic. Am slăbit. Am avut masă musculară, o să mai am masă musculară, o să prepare o masă mai musculară. Și am uitat să spun ceva, să vă arăt ceva. Și să vă arăt ceva. Stați un pic așa. Să pun aici. Vă place telefonul ăsta? În decembrie l-am, chiar de Crăciun. Și na, încă filmez cu telefonul ăsta vechi și spart. Că na, că am filmat cu ăsta și a avut eroare folderul ăsta. A avut o eroare. A avut eroare, am scos folderul, videoclipul să pun pe ecran, să-l pun pe ecran videoclipul și n-a mers, a avut o eroare. Și de-aia mai încă filmez cu telefonul ăsta vechi. Am instalat și OBS pe laptop și n-a mers nici ăla. Cred că trebuie să am Windows 10. Și mi-am instalat și Minecraft. Pe laptop. Am făcut prieteni, m-am jucat cu Sebi și cu Rareș. Și duminică o să mă joc cu el. Ca de obicei, nu uitați să apăsați un butonaj de like, subscribe, share. Și vreau să vă mulțumesc că v-ați abonat la mine și Daria și pe fata asta, nu mai știu cum o cheamă, și știu că o cheamă Daria, dar pe aia altă nu știu cum o cheamă. Da, nu contează, vreau să vă mulțumesc că v-ați abonat la mine și Andrei, toți, și Sebi, vreau să-i mulțumesc și lui Sebi că s-a abonat la mine și am 34 de abonați.
Am făcut 34 de abonați. Bine, trebuie să mai strâng, vreau să fac 1000 de like-uri și 1000 de abonați ca să primesc butonul ăla. Și vreau să primești și 100 de lei. După buton, după ce ai primit butonul, primești 100 de lei. Dați un like, share și v-am pupat, Garcia out.